Din copilăria timpurie, Iuliana a visat să urmeze pașii bunicii sale, Svelana Sergivna, care a lucrat toată viața ca terapeut. Activitatea ei preferată era să se joace de-a spitalul. Ea îngrija cu grijă păpușile și jucăriile moi, le măsura temperatura, le punea în pat, le dădea medicamente și le făcea injecții cu ajutorul unei seringi de jucărie. O bucurie deosebită i-a adus Iulianei un cadou pentru bunica sa, un stetoscop adevărat, defect, pe care l-a adus de la muncă, știind cât de mult îi place nepoatei să se joace de-a doctorul. În plus, mama acoase pentru Iuliana o halată alb, asemănător cu cel pe care îl purta Svelana Sergivna în timpul consultațiilor. După ce a terminat școala, Iuliana a intrat la Institutul Medical pentru a-și împlini visul. Tânăra studenta era în anul 2, când a început o relație cu colegul său, Stepan. Pentru Iuliana, care avea 19 ani, aceasta a fost prima și profundă dragoste. A suferit foarte mult când, într-o zi, a venit la o petrecere studențească și l-a văzut pe Stepan cu o altă fată. El s-a comportat ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, iar când Iuliana l-a tras deoparte pentru o discuție, el a spus: "Doar nu te gândi să-mi faci o scenă de gelozie. Nu pot suporta asta. Ne-am întâlnit, ne-am despărțit. Credeai că la 20 de ani voi vrea să mă căsătoresc cu tine sau cu cineva? Ce prostie! Nu am de gând să te închid în această capcană familială și să-mi distrug tinerețea. Așa că relaxează-te și bucură-te de viață la maxim." Iuliana a fugit în lacrimi de la acea petrecere. I se părea că lumea s-a prăbușit. O iubea atât de mult pe Stepan și era convinsă că și el simte aceleași sentimente profunde, dar s-a dovedit că pentru el relația lor nu însemna nimic, având în vedere cât de ușor a renunțat la ea și s-a concentrat pe o altă fată. Desigur, nu se gândea că Stepan o va duce în curând la oficiul stării civile. Nici ea nu era pregătită pentru căsătorie. Dar totuși spera că între ea și Stepan lucrurile sunt serioase, așa că cuvintele lui cinice i-au rănit inima. Iuliana se simțea atât de rău încât a abandonat studiile. Era insuportabil să meargă la institut și să-l vadă pe Stepan, care nu se sfia să se îmbrățișeze cu noua sa iubită, Ilona. Iar Iuliana avea impresia că aceasta o privește cu superioritate și dispreț. Iuliana, care era foarte impresionabilă, avea impresia că aproape întregul institut râde de ea pe la spate, iar unii chiar în față, iar alții o priveau cu milă. Era insuportabil, deși era o exagerare. De fapt, nimeni nu râdea de Iuliana și nu o compătimea. Toți, ca de obicei, erau concentrați pe problemele lor și nu le păsa de alții. Dar pentru Iuliana, concentrată pe durerea ei, părea că este acum obiectul atenției și al batjocurii pentru întregul institut. Astfel, dragostea nefericită și suferințele care au urmat au dus la faptul că studenta Ustinova nu a fost admisă la sesiune și a fost nevoită să ia o pauză academică pentru a nu fi exmatriculată din cauza neîndeplinirii cerințelor. Iuliana a decis că așa este chiar mai bine. Va avea timp să se refacă complet. Și nu-l va mai vedea pe Stepan deloc. Iar când se va întoarce la institut după un an, ei nu vor mai fi în aceeași clasă. Până atunci, totul se va uita. Iuliana nu avea de gând să stea degeaba un an întreg și s-a angajat ca infirmieră la spital. A decis că aceasta va fi o experiență bună pentru ea. Va putea observa munca medicilor și asistentelor, ceea ce îi va fi foarte util mai târziu. Dar Iuliana nu s-a mai întors la institut. La spital, a cunoscut un bărbat pe nume Alexei, care venea în fiecare zi să-și viziteze mama în vârstă, Irina Stanislavovna. Bărbatul a fost atras de frumoasa tânără care, în plus, avea grijă de mama lui. Și într-o zi a decis să o invite pe Iuliana la o întâlnire. Iuliana a acceptat, deoarece și Alexei îi plăcea. În plus, Anfisa Mihailovna, asistenta șefă, a spus următoarele: "Iuliana, nu te pierde. Alexei este un bărbat excelent. Nu vei găsi mai bun. Irina Stanislavovna este deja la noi de mai multe ori, așa că îl cunoaștem bine pe acest bărbat. Este înstărit, politicos, iar cum îngrijesc mama lui. Multe asistente singure de aici visau să prindă o astfel de captură în plasa lor. Dar el nu s-a uitat la nimeni, ci s-a îndrăgostit de tine, se vede imediat. Că este mai în vârstă decât tine, este chiar bine. Bărbatul trebuie să fie mai în vârstă. Ah, dacă aș fi fost mai tânără și nu căsătorită, m-aș fi îndrăgostit de un astfel de bărbat." Alexei era cu 15 ani mai în vârstă decât Iuliana. Dar acest lucru nu o deranja. Dimpotrivă, își amintea de relațiile ei nereușite cu Stepan, un tânăr încă imatur, care nu era pregătit pentru ceva serios. Și înțelegea că Anfisa Mihailovna avea dreptate. Să fie bărbatul mai în vârstă. El este deja bine așezat, știe ce vrea de la viață și este gata să-și asume responsabilitatea pentru cuvintele și faptele sale.
Iuliana nici nu a observat când s-a îndrăgostit de Alexei. Era incredibil de interesant să fie lângă el. S-a dovedit a fi foarte inteligent, citit și arăta excelent. Ce înseamnă 35 de ani pentru un bărbat? Este cea mai bună vârstă, când ai realizat deja ceva, dar poți realiza și mai mult. Irina Stanislavovna i-a plăcut și Iulianei, iar ea i-a spus fiului său despre asta. Părerea mamei a fost întotdeauna importantă pentru el. Alexei își adora mama, care l-a născut la 40 de ani și l-a crescut singură, deoarece tatăl său era și mai în vârstă și a murit la scurt timp după nașterea fiului dorit. Irina Stanislavovna lucra la 2 locuri de muncă pentru a-i asigura fiului o viață normală și o educație bună, pentru care Alexei îi era acum infinit recunoscător și făcea tot posibilul ca mama lui să nu aibă nevoie de nimic. Când Alexei i-a propus lui Iuliana să devină soția lui, ea a acceptat fără intare. Dar, desigur, bărbatul a pus imediat 2 condiții. În primul rând, Iuliana trebuia să renunțe la muncă. Câștig bine și nu vreau ca soția mea să spele podelele în spital și să curețe după pacienții imobilizați, a spus Alexei. Bine, a acceptat Iuliana. Și în al doilea rând, nu vreau să te întorci la institut. Dar de ce? Pentru că munca de medic necesită o dedicare enormă. Vei fi zile întregi în spital, vei trăi cu problemele altora. Iar eu am nevoie de o soție și o mamă pentru copiii mei viitori. Vreau să te ocupi de familie, de casă. Să ai grijă de mine, de copii, care cu siguranță vor fi. Și de mama mea. Lucrez mult, nu pot să-i acord mamei suficient timp. Și vreau ca tu să faci asta. Mama ta va locui cu noi? A întrebat Iuliana. Da, desigur. Ai ceva împotrivă? Desigur că nu. Irina Stanislavovna este o femeie minunată. În plus, este mama ta. Cum aș putea fi împotrivă? Mă bucur să aud asta. Iuliana, îi sunt foarte dator mamei mele. A făcut atât de multe pentru mine, acum este rândul meu să am grijă de ea. Mama nu mai este tânără, sănătatea ei este slabă, știi foarte bine. Am avut grijă de ea în spital. Așa că va locui cu noi. Așa va fi mai bine și mai liniștit pentru toți. Sper că mă înțelegi și că nu vor fi neînțelegeri în această privință. Iuliana nu era împotrivă. Își formase o relație bună cu mama lui Alexei. Și înțelegea că așa va fi într-adevăr mai bine. O femeie în vârstă cu un astfel de buchet de bori nu ar trebui să mai trăiască singură. Alexei și Iuliana nu au organizat o nuntă grandioasă, considerând că este absolut inutil. Iar a doua zi după căsătorie la oficiul stării civile, au plecat timp de 2 săptămâni în luna de miere, iar Iuliana a putut să admire frumusețile Parisului, apoi ale Romei și Veneției. Pentru ea a fost de neuitat. Iuliana a fost prima dată în străinătate și a fost absolut fericită alături de soțul ei iubit. Și acum îi se părea că acesta este adevăratul fericire feminină. În familie, în copii, care vor apărea în curând, în confortul de acasă pe care îl va crea. Și într-adevăr, nu avea nevoie de niciun diplomă de medic, se va realiza ca o soție iubitoare și iubită și ca o mamă minunată și grijulie. În plus, cu studiile la institut, Iuliana avea acum amintiri nu foarte plăcute. Deși l-a uitat pe Stepan, totuși nu-i plăcea să-și amintească tot ce s-a întâmplat între ei și nu dorea să se întoarcă în zidurile institutului. În timp ce Alexei și Iuliana călătoreau prin Europa, o femeie pe nume Valentina avea grijă de Irina Stanislavovna. Alexei nu a avut curajul să-și lase mama singură. Și prin cunoștințe a găsit o femeie care lucra de mulți ani ca îngrijitoare și care în acel moment căuta un loc de muncă. Așa că Alexei a rugat-o să locuiască în casa lui timp de 2 săptămâni, promițându-i o recompensă bună pentru asta. Sarcinile Valentinei includeau curățenia, gătitul, precum și să se asigure că Irina Stanislavovna ia medicamentele la timp și că în fiecare zi respiră aer proaspăt. Pentru aceasta, trebuia să o însoțească pe mama lui Alexei la plimbare. Și imediat ce tinerii căsătoriți s-au întors acasă, i-a așteptat o surpriză neplăcută. Nu mă mai lăsați niciodată singură. A plâns bătrâna. A fost groaznic. Mamă, ce s-a întâmplat? S-a îngrijorat fiul. Te-a tratat prost? Spune-mi totul și va fi pedepsită. Nu, s-a comportat normal. Doar că mi-a fost atât de singurătate. Mi-a fost frică că, dacă vi se întâmplă ceva, voi rămâne complet singură, nimănui nu-i pasă de mine. Irina Stanislavovna a avut brusc o adevărată isterie. Și Alexei și Iuliana au avut dificultăți în a o liniști. Iuliana a fost nevoită să-i dea mamei soțului ei un sedativ, după care a adormit. Alexei a invitat-o pe Valentina, îngrijitoarea, să discute în detaliu despre tot ce s-a întâmplat în absența lui. Irina Stanislavovna a fost aproape tot timpul foarte deprimată, a spus femeia.
Am mâncat foarte puțin, a spus că eu gătesc prost. Deși eu gătesc foarte bine, te asigur. Până acum, nimeni nu s-a plâns. Vrei să gătesc ceva și să încerci tu însuți? Nu, nu este nevoie, Valentina Grigorevna, te cred, a spus Alexei. Nu mă așteptam ca mama să fie atât de supărată din cauza plecării noastre. Am vorbit cu ea cu o zi înainte, nu era împotrivă, și brusc o astfel de reacție. Dintr-un motiv oarecare, și-a băgat în cap că vi se poate întâmpla ceva. A urmărit știrile toată ziua, temându-se că acolo va apărea informația că în Franța sau în Italia, unde v-ați odihnit, s-a întâmplat ceva rău. Cum am încercat să o conving să nu se mai îngrijoreze și să oprească televizorul. Sau să se uite la altceva. Fără folos. Dar eu am sunat-o în fiecare zi pentru a afla cum se simte. Și să-i spun că la noi totul este bine. Se pare că nu era suficient pentru ea. Am înțeles. Îți mulțumesc, Valentina Grigorevna. Iată, ia asta. Cu aceste cuvinte, Alexei i-a întins femeii un plic cu bani. Ce vorbești, Alexei Vladimirovici, te-ai plătit deja. Nu este nevoie, a refuzat Valentina. Ia, am înțeles că ți-a fost foarte greu aici, așa că să considerăm asta o primă pentru dificultăți sau o compensație pentru daune morale. Așa cum îți place mai mult. Bine, Alexei Vladimirovici, îți mulțumesc, a spus Valentina, luând plicul. Recunosc că am nevoie de bani. Așa că ia și-ți mulțumesc pentru grija față de mama mea. După luna de miere romantică, plină doar de cele mai plăcute emoții, pentru Iuliana au început zilele de familie. Dar ea își imagina că vor fi puțin diferite. Tânăra femeie credea că în timpul zilei, cât timp soțul este la muncă, va putea să se ocupe de treburile ei. Să citească cărți, să meargă la fitness, să viziteze prietenele, apoi să gătească cina și să-l aștepte pe Alexei de la muncă. În paralel cu toate acestea, va începe să creeze confort acasă și să acorde atenție Irinei Stanislavovna. Dar nu va necesita multă energie și timp. Mama soțului, din fericire, nu era imobilizată și putea să se descurce singură. Tot ce trebuia era să-i reamintească femeii despre medicamente și să o scoată la plimbare o dată pe zi, dacă vremea permite. În ploaie, ger și gheață, Irina Stanislavovna nu ieșea din casă. Dar totul a decurs complet diferit. Dacă înainte ca Iuliana să devină soția lui Alexei, avea o relație minunată cu mama viitorului ei soț, după nuntă totul s-a schimbat brusc. Irina Stanislavovna a început să o tortureze pe Iuliana cu capricii și critici. Se plângea de aproape tot. De mâncarea pe care o gătea nurorii. De modul în care curăța apartamentul și chiar și de modul în care Iuliana se îmbrăca și își făcea machiajul. Nu crezi că rujul acesta este prea strident? A spus ea odată, când Iuliana se pregătea să meargă la magazin pentru a cumpăra produse pentru cină. Așa este? S-a mirat Iuliana. Eu folosesc întotdeauna așa. Înainte nu ați spus nimic despre asta. Înainte nu erai soția fiului meu, a răspuns Irina Stanislavovna cu un ton nemulțumit. Acum ești o femeie căsătorită și trebuie să te comporți ca o femeie căsătorită, nu ca o reprezentantă a celei mai vechi profesii. Ce? Iuliana a avut impresia că nu a auzit bine. Cum îndrăznește Irina Stanislavovna să facă astfel de comparații? Ce ai auzit? A spus cuvenind soacra. O femeie căsătorită trebuie să fie modestă. De fapt, modestia este cea mai bună podoabă a unei femei. Pot accepta că fetele necăsătorite se împodobesc pentru a atrage atenția bărbaților. Dar ție nu-ți mai trebuie deloc. Sau te-ai gândit să-l înșeri pe fiul meu? Ce spui, Irina Stanislavovna? Nici nu m-am gândit. Iuliana a fost profund jignită de cuvintele ofensive la adresa ei. Îl iubesc pe Alexei și nu am de gând să-l înșel. Atunci de ce te îmbraci așa? A continuat soacra să o admonesteze pe nuroră. Fusta este prea scurtă. O femeie căsătorită nu ar trebui să poarte rochii cu lungimea deasupra genunchiului. Și decolteul bluzei este inacceptabil de adânc. Iuliana s-a uitat în oglindă, neînțelegând de ce mama soțului ei s-a agățat de hainele ei. Da, fusta era puțin deasupra genunchiului, dar nici măcar nu era mini. Iuliana nu purta niciodată fuste foarte scurte, iar decolteul bluzei nu dezvăluia nimic nepotrivit. Ce, conform părerea soacrei, ar trebui să poarte pulovere. Deși un pulover, probabil, nu ar fi potrivit, părea că este prea strâns. Nu-i rămânea decât să poarte un hanorac supradimensionat. Știi, Alexei nu mi-a spus nimic despre modul în care mă îmbrac, așa că înseamnă că totul este în regulă pentru el, a răspuns Iuliana, sperând că răspunsul ei o va pune pe soacră la locul ei. Dar nu a fost așa. Cum îndrăznești să vorbești cu mine în acest ton?
S-a enervat Irina Stanislavovna. Cine ești tu? Ai uitat? Dacă fiul meu nu te-ar fi făcut fericită, luându-te de soție, ai fi umblat prin spital toată ziua. Nedăgăduită! Auziți așa ceva? Iuliana a rămas fără cuvinte. Voia să-i reamintească soacrei că și ea avea nevoie de îngrijire când a stat în spital după operație. Și că nu ar trebui să subestimeze munca personalului medical auxiliar, care este de asemenea importantă și necesară. Dar nu a apucat să spună nimic, deoarece Irina Stanislavovna s-a strâmbat brusc, apucându-se de stomac. Bătrâna suferea de ulcer și, se pare, tocmai avea o criză. Ce s-a întâmplat? S-a îngrijorat Iuliana. Irina Stanislavovna, hai să te duc în dormitor. Iuliana a condus-o pe soacră în camera ei, a ajutat-o să se așeze și i-a adus medicamentele. Nu trebuie să mă stresezi deloc. A plâns soacra. Și tu mă duci la un atac nervos. Special, nu-i așa? Recunoaște. Aștepți moartea mea? Recunoaște. Aștepți moartea mea? Nu, nu spune așa, a răspuns Iuliana, care acum se temea serios. Cum aș putea să-ți doresc moartea? Ești mama soțului meu iubit. Nu am dorit niciodată rău nimănui, pentru că sunt convinsă că tot ce dorești altcuiva se întoarce la tine. Nu te cred. Mă vei distruge, continua să-și susțină punctul de vedere Irina Stanislavovna. Voi sunteți căsătoriți de puțin timp, iar tu deja îmi răspunzi, îmi vorbești urât. Ah, de ce mă doare atât de tare stomacul? Poate chemăm ambulanța? A propus Iuliana. Ce ambulanță? A respins soacra. Totul este din cauza nervilor. Totul este din cauza ta. Voi vorbi cu Alexei. Îi voi spune totul. Îmi pare rău, Irina Stanislavovna. Nu m-am gândit că cuvintele mele te-ar putea supăra atât de mult. Voi încerca să nu te mai supăr cu nimic, a promis Iuliana. Dar, te rog, nu-i spune nimic lui Alexei. Iuliana știa ce influență are mama asupra lui Alexei, iar el, desigur, va fi extrem de supărat dacă Irina Stanislavovna va începe discuția despre faptul că în absența lui, Iuliana a fost nepoliticoasă cu soacra și a disputat cu ea. Și deși acest lucru era departe de adevăr, bătrâna putea exagera totul, iar Alexei, desigur, va crede mama, pe care o iubește foarte mult, nu pe soția sa. Chiar dacă Iuliana îl iubea și voia să creadă asta, mama lui era mai aproape și mai dragă. El i-a spus înainte de nuntă viitoarei sale soții că mama va fi întotdeauna pe primul loc pentru el. Iuliana nu a contestat, considerând că este absolut normal. Mama este mama, și nimeni nu o poate înlocui. Dar nu se aștepta ca comportamentul Irinei Stanislavovna să se schimbe atât de radical, imediat ce Iuliana a devenit soția lui Alexei. Mă simt deja mai bine, a spus Irina Stanislavovna, dar simt că vreau să dorm puțin. Tu du-te la magazin. Este timpul să pregătești cina. Fă-mi separat chifteluțe cu aburi din pui și legume călite. Trebuie să stau la dietă o vreme. Bine, a răspuns Iuliana, bucurându-se că soacra se simțea mai bine și că și-a schimbat furia pe bunăvoință. Și rujul acesta să-l ștergi. Mă deranjează această culoare stridentă, a strigat Irina Stanislavovna în timp ce ieșea din cameră. Iuliana s-a grăbit la magazin, a cumpărat toate produsele necesare și s-a apucat de gătit cina. Înainte de asta, a intrat în camera soacrei și s-a asigurat că bătrâna doarme. Starea de spirit a lui Iuliana era destul de proastă. Se temea că criticile Irinei Stanislavovna vor fi acum zilnice și că nu-i va rămâne altceva de făcut decât să suporte. Nu putea să se plângă soțului, el pur și simplu nu ar crede și ar decide că soția exagerează cu soacra. Și Iuliana nu dorea să strice relațiile cu Alexei. Îl iubea pe soț și nu dorea să-l piardă. Când Alexei s-a întors de la muncă, Irina Stanislavovna se trezise deja și ieșise din camera ei. Bună seara, fiule, a spus ea, îmbrățișându-le și sărutându-le pe fiul ei. Cum a fost ziua? Ești obosit? Puțin, dar în rest totul este bine, a răspuns bărbatul. Cum ați stat fără mine? Păi, diferit, a suspinat bătrâna. Ce s-a întâmplat? S-a încruntat Alexei. Da, iar ulcerul meu s-a făcut simțit. M-am stresat și iată. Și de ce te-ai stresat? A întrebat bărbatul, îndreptându-și privirea spre soția sa. Da, am avut o mică ceartă cu Iuliana și m-am stresat, a răspuns Irina Stanislavovna. Dar acum totul este în regulă, nu te îngrijora. Bine, a spus Alexei, aruncând din nou o privire către soția sa. Din privirea lui, Iuliana a înțeles că soțul ei este nemulțumit. Asta însemna că mai târziu va avea loc o discuție și că nu va fi una plăcută. La cină, Irina Stanislavovna a început din nou să se plângă.
Chifteluțele cu abur pe care Iuliana le-a pregătit pentru ea i s-au părut prea tari, iar legumele călite erau prea sărate. Iuliana înțelegea că soacra inventează totul, deoarece a gustat ceea ce a gătit. Chifteluțele au ieșit foarte fragede și moi. Iuliana le-a gătit după rețeta bunicii ei, care era o bucătăreasă excelentă și a învățat-o pe nepoata ei multe. Legumele erau mai degrabă nesărate decât prea sărate. Iuliana știa că soacrei nu-i place să consume mâncare sărată, așa că întotdeauna sărea mâncarea pentru Irina Stanislavovna la minimum. Dacă va continua așa, va trebui să o angajăm din nou pe Șura, a spus ea, adresându-se fiului, sau pe altcineva. Soția ta, se pare, nu știe deloc să gătească. Mâncăruri simple și tot reușește să le strice. Șurac era fosta menajeră a mamei, a explicat Alexei lui Iuliana. Și imediat s-a întors către mama sa. Mamă, cred că Iuliana va învăța. Dă-i timp. Iată, șnițelele ies foarte bine. De ce să avem acum o persoană străină în casă? Iuliana se descurcă perfect. Ei bine, nu știu, a spus Irina Stanislavovna, încruntându-se. Se pare că atunci când a gătit șnițele pentru tine, s-a străduit. Dar chifteluțele pentru mine le-a gătit fără suflet, așa că rezultatul este așa. Când nu pui suflet în ceea ce faci, iese prost. Alexei a gustat o bucată din chifteluțele cu abur și o lingură din legumele călite, după care i-a spus mamei că îi plac toate. Legumele le-aș săra puțin, degeaba spui că sunt prea sărate. Iar chiftelele sunt foarte bune. Crezi că am înnebunit? Ochii femeii în vârstă s-au umplut de lacrimi. Abia am mestecat această chiftea, parcă am mâncat o bucată de talpă. Iar legumele sunt imposibil de mâncat, atât de sărate sunt. Mamă, liniștește-te, s-a îngrijorat fiul, probabil că pur și simplu nu am gustat bine, nu te mai stresa. Vrei să-ți fac ceai? Fă-l, a răspuns Irina Stanislavovna plângând. Numai tu, căci altfel ea va face din nou ceva greșit și va strica totul. Bine, o voi face eu. Cum îți place? Nu prea tare și cu 2 lingurițe de zahăr. Alexei a pornit ceainicul, iar Iuliana a început să strângă vasele de pe masă. În interiorul ei totul tremura. Soacra, se pare, pur și simplu se bătea joc de ea. Astăzi a început să critice mâncarea ei în fața fiului. Până acum a făcut asta doar când rămâneau singure cu Iuliana. Dar aceasta este doar începutul, s-a gândit tânăra femeie cu neliniște. Ce va urma? După ce a băut ceaiul, Irina Stanislavovna i-a mulțumit fiului, fără să-i spună un cuvânt nurorii și a ieșit din bucătărie. Alexei, ai gustat chiftelele și legumele? S-a adresat Iuliana soțului. Am gătit prost? Mi s-a părut că sunt gustoase. Deci nu-mi plac chiftelele la abur și legumele fierte, a răspuns bărbatul. De ce spune mama ta că sunt proaste? Ei, se pare că nu i-au plăcut. Încearcă o altă rețetă data viitoare. Ce altă rețetă? Aceasta este cea mai reușită. Iuliana, nu trebuie să mă bagi în treburile din bucătărie, bine? A spus Alexei ușor iritat. Eu câștig bani și gătitul este datoria ta. Nu mai trebuie să mă întrebi ce și cum să gătești. Nici nu întreb. Știu să gătesc bine, s-a supărat Iuliana pe soț. Pur și simplu știi mai bine gusturile mamei tale decât mine, iar eu încerc să înțeleg cum să-i fac pe plac. Iuliana, sunt extrem de obosit astăzi. A fost o zi grea. Vin acasă cu speranța de a mă odihni, iar acum trebuie să rezolv neînțelegerile voastre cu mama. Ce s-a întâmplat astăzi? De ce s-a agitat mama atât de tare încât s-a agravat ulcerul? Nimic special, mă pregăteam să merg la magazin, iar mama ta mi-a făcut observație. Nu i-a plăcut culoarea rujului meu și lungimea fustei mele. Atunci aruncă acest ruj și nu mai purta această fustă, a spus Alexei. Iuliana, nu vreau ca mama mea să fie nervoasă și îngrijorată. Are o sănătate fragilă, înțelegi? Înțeleg, a răspuns Iuliana. Ce altceva putea să facă? Să-i spună soțului că mama lui a comparat-o cu o reprezentantă a celei mai vechi meserii? Iuliana nu a îndrăznit. Alexei era deja foarte nemulțumit, iar a amplifica conflictul nu era deloc necesar. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara, s-a gândit Iuliana, hotărând că poate mâine va fi altfel. Soacra se va liniști și soțul se va odihni, iar ea va încerca să gătească chiftele la abur după o altă rețetă. Sau nu chiftele, ci altceva. Ceva ce îi va plăcea cu siguranță Irinei Stanislavovna. La urma urmei, soacra nu mai este tânără și, poate, capriciile și schimbările ei de dispoziție sunt legate de modificările de vârstă. Dar, probabil, este o persoană bună, având în vedere că a crescut un fiu atât de minunat. Dimineața,
Iuliana l-a hrănit pe soț cu micul dejun și l-a condus la muncă. Încearcă să nu o supăr pe mama, a spus Alexei înainte de a ieși din casă. Nu o contrazice, ascultă-i sfaturile, fii mai tolerant. Mama a avut o viață grea, a trecut prin multe și acum vreau doar un lucru, să trăiască cât mai mult și să fie liniștită și fericită. Mă bazez foarte mult pe tine, Iuliana. Desigur, nu-ți face griji, voi face tot ce depinde de mine, a promis Iuliana. Iată, ești o fată bună, a zâmbit bărbatul și, sărutând-o pe soție, a plecat. După plecarea soțului, Iuliana a vrut să se culce puțin, deoarece noaptea nu a putut adormi mult timp, gândindu-se la evenimentele zilei trecute. Dar abia a ajuns la pat, când s-a auzit vocea soacrei. Iuliana, adu-mi apă! A trebuit să iasă din sub plapumă și să meargă în camera Irinei Stanislavovna. Bună dimineața! A spus Iuliana cât mai prietenos. Unde este apa? A întrebat soacra, ignorând salutul nurorii. O aduc imediat. A răspuns Iuliana liniștit. Vroia mai întâi să afle cum se simte și ce să pregătească pentru micul dejun. Adu-mi apă mai întâi, trebuie să iau pastile. Bine, acum vin. După câteva minute, Iuliana s-a întors în camera Irinei Stanislavovna cu un pahar cu apă în mână. I-a întins paharul soacrei spunând, iată, te rog. Femeia în vârstă a făcut o înghițitură de apă și a strigat imediat, ce este asta? Ce să fie? A răspuns Iuliana surprinsă. Apă. De ce are un gust atât de neplăcut? Mi-ai turnat apă de la robinet? Ce vorbești, Irina Stanislavovna? Aceasta este apă potabilă. Gustul este oribil, a strâmbat soacra. Parcă apa s-a stricat. Ai încercat măcar tu această apă înainte de a-mi turna? Am băut un pahar din aceeași apă dimineața, când pregăteam micul dejun pentru Alexei. Nu am observat nimic ciudat. Uf, nu pot să beau asta. Soacra a întins paharul pentru a-l returna Iulianei. Dar în acel moment, mâna femeii în vârstă a tremurat, paharul a căzut pe podea și s-a spart, iar o mare parte din apă s-a vărsat pe lenjeria de pat. Acest lucru a înfuriat-o și mai mult pe Irina Stanislavovna, care oricum nu era în cea mai bună dispoziție. Toate acestea sunt din cauza ta, a strigat ea. Mai întâi mi-ai turnat apă urât mirositoare, iar apoi nu ai luat paharul la timp. Ce stai acolo? Strânge cioburile. Sau vrei să mă rănesc? Și schimbă lenjeria de pat. Iuliana a alergat după mătura și făraș. Apoi, pentru orice eventualitate, a aspirat și a șters podeaua, după care a schimbat lenjeria de pat. Tot acest timp, soacra stătea în fotoliu și observa acțiunile nurorii. Iuliana se simțea foarte inconfortabil sub privirea grea și nemulțumită a Irinei Stanislavovna. Tânăra femeie își dădea seama că începe să se teamă de mama soțului, pentru că nu își imagina ce altceva ar putea aștepta de la această femeie. Comportamentul ei devenea din ce în ce mai imprevizibil și inadecvat. Iuliana a sperat în zadar că o nouă zi va aduce vreo schimbare în bine. Totul devenea din ce în ce mai rău. Ai curățat bine? A întrebat soacra. Da, nu au mai rămas cioburi, a răspuns Iuliana. Bine, a spus Irina Stanislavovna cu dispreț. Pregătește-mi brioșe la cuptor, prăjite nu pot mânca. Iuliana nu înțelegea de ce soacra se comportă așa. Se părea că Irina Stanislavovna pur și simplu se bătea joc de ea. Dar Iuliana nu putea înțelege care era cauza acestui comportament. Până la căsătoria lor cu Alexei, totul era diferit. Ele comunicau destul de prietenos. Mama lui Alexei era primitoare și binevoitoare. Iuliana nu s-a gândit niciodată că totul se va schimba atât de brusc. Soacra a mâncat brioșele cu mare poftă, iar Iuliana spera că de data aceasta mama lui Alexei va fi mulțumită. Nu se aștepta la mulțumiri și cuvinte frumoase din partea ei, dar spera că măcar astăzi Irina Stanislavovna se va abține de la observații. Dar nu a fost așa. Au ieșit prea dulci, a spus femeia în vârstă, terminând ultima brioșă. Data viitoare pune mai puțin zahăr și cumpără smântână cu un conținut mai mic de grăsime. Alexei iubește smântâna de acest tip, de aceea am luat-o, dar acum voi cumpăra separat pentru voi, a răspuns Iuliana. Se străduia să rămână calmă și prietenoasă, deși era foarte greu. După micul dejun, soacra s-a retras în camera ei, iar Iuliana a strâns masa și a decis să se întindă. Se simțea foarte rău și dintr-un motiv oarecare nu avea deloc poftă de mâncare. Tânăra femeie a adormit aproape imediat ce a ajuns la pat, iar s-a trezit de la țipătul disperat al soacrei. Neînțelegând ce se întâmplă, Iuliana s-a ridicat din pat. Ce s-a întâmplat? A întrebat ea, iar privind la ceas, a descoperit că era aproape 3 ore după amiază.
Iuliana nu se aștepta să doarmă atât de mult. Vroia doar să se întindă, să se odihnească, iar apoi să se ocupe de pregătirea prânzului. M-ai lăsat să mor de foame? A continuat să țipe soacra. Parazită! Eu îi voi spune tot lui Alexei. Iulianei îi venea să-i răspundă Irinei Stanislavovna că ea putea să-și pregătească ceva singură. Dar a trebuit să se abțină. Îmi pare rău. Nu am observat când am adormit, a răspuns Iuliana. Acum voi pregăti repede ceva. Nu e nevoie. Mi-am făcut deja ceai și un sandwich, a spus soacra, privind-o pe Iuliana cu dispreț. Cu ulcerul meu să mănânc sandwich-uri. M-am gândit că dintr-o puștoaică nu va fi de folos. Și trăiești din tot ce este gata. Nu lucrezi. De fapt, Alexei a insistat ca eu să mă angajez, a amintit Iuliana. Pot să mă angajez chiar și astăzi. Și unde te vei angaja? A zâmbit soacra. Din nou ca infirmieră? Unde te mai ia cineva fără studii? Iuliana a vrut să spună și că Alexei a convins-o să renunțe la facultate. Dar s-a abținut, înțelegând că asta doar va adăuga combustibil la foc. Ce să-ți pregătesc pentru cină? A întrebat ea soacra, pentru a schimba subiectul. Numai nu chiftelele la abur, care au ieșit groaznic, a răspuns Irina Stanislavovna. Voi mânca hrișcă cu lapte. Cumpără lapte cu un conținut scăzut de grăsime. Bine, a răspuns Iuliana și a început să se pregătească pentru magazin. Se simțea în continuare nu foarte bine și nu înțelegea ce are. Până acum nu a avut niciodată astfel de stări. Iuliana stătea la casă în supermarket, când a trecut pe lângă ea o tânără cu burtă vizibil rotuneită. Iuliana s-a uitat la ea și, brusc, o idee i-a străfulgerat mintea. Oare? A scos repede din geantă calendarul în care își nota zilele feminine și a descoperit că în această lună s-au întârziat deja câteva zile. Ieșind din magazin, Iuliana s-a dus la farmacie și a cumpărat un test de sarcină. De ce ai întârziat atât de mult? A întrebat soacra cu un ton nemulțumit, imediat ce Iuliana a intrat în apartament. A fost coadă la casă, a răspuns Iuliana. Și, ducând pachetul cu produse în bucătărie, a trecut repede în baie. Nu mai erau îndoieli. Tânăra femeie nu știa dacă să se bucure sau nu. Desigur, Alexei își dorea foarte mult un copil, bărbatul avea deja 35 de ani și visa să devină tată. Și Iuliana însăși, în ciuda tinereții, se gândea la maternitate. Dar cum să fie cu Irina Stanislavovna, comportamentul căreia devenea din ce în ce mai insuportabil? Iuliana chiar a avut dimineața gândul de a se despărți de soț din cauza mamei lui. Apoi, totuși, a renunțat la această idee, deoarece îl iubea pe Alexei și dorea să fie cu el. Și îi era rușine, căci era căsătorită de puțin timp și, dintr-o dată, divorț. Ce vor spune oamenii? Iuliana era încă într-o vârstă în care părerea altora joacă un rol important. De asemenea, părea greșit și chiar absurd să plece de la soț din cauza că nu a reușit să se înțeleagă cu mama lui. Ce faci acolo? A strigat soacra, bătând în ușa băii. Iuliana a ascuns repede testul și ambalajul din care provenea în buzunarul blugilor și a ieșit. Ai adormit acolo? A întrebat soacra. Și Iuliana a realizat brusc că cel mai mult pe lume își dorea acum ca această femeie să dispară undeva. Să se evapore, să dispară, orice, numai să dispară. Să trăiești sub același acoperiș cu ea devine din ce în ce mai insuportabil. Și, în același timp, Iuliana nu avea de ales. Acum, când ea și Alexei vor avea un copil, va fi nevoită să suporte în continuare caracterul capricios și neîndupălecat al soacrei. Dar de ce, pe lângă un soț bun, a primit o astfel de soacră? Iuliana nu voia să plângă, dar a trebuit să se strângă. Acum mă voi ocupa de cină, Irina Stanislavovna, i-a spus ea, doar că mă voi schimba mai întâi. Fiule, în sfârșit, a strigat Irina Stanislavovna, imediat ce Alexei a intrat în apartament. Cât de dor mi-a fost de tine, cum a fost ziua ta, ești obosit. Femeia în vârstă s-a năpustit practic asupra fiului, îmbrățișându-le. Alexei nu se aștepta la o reacție atât de exuberantă la întoarcerea sa de la muncă și, cu uimire, a întrebat, mamă, s-a întâmplat ceva? Oh, fiule, am rămas fără prânz astăzi, a început să se plângă Irina Stanislavovna. Iuliana a adormit și a dormit toată ziua. A trebuit să mă descurc cu un sandwich, cu stomacul meu. Mamă, voi vorbi cu Iuliana, a promis fiul. Nu cred că a făcut-o intenționat, probabil că pur și simplu a fost obosită și de aceea a adormit. Dar de ce ar trebui să fie obosită? Nu lucrează, trăiește în plăcere din tot ce este gata. A continuat să se agite femeia în vârstă. Mamă, nu te mai stresa, voi vorbi cu Iuliana și nu se va mai repeta asta, îți promit.
Nu te mai agita, te rog. Oh, fiule, de ce te-ai căsătorit? Ar fi fost mai bine ca totul să rămână ca înainte. Am fi trăit doar noi doi, iar cu treburile s-ar fi ocupat Șuroca. Mamă, îmi amintesc că nu erai mulțumită de Șura, a amintit bâlând fiul mamei. Totul se cunoaște în comparație, fiule. Iată, cum am trăit cu tânăra ta soție, imediat am apreciat-o pe Șuroca. Era pur și simplu minunată. Mamă, dar tu ai aprobat alegerea mea. Iuliana ți-a plăcut. Amintește-ți cât de bine avea grijă de tine când erai în spital. Aha, pentru că acolo era plătită pentru asta. A fost munca ei. Și probabil că ți-a aruncat praf în ochi, a vrut să-i placă. Iar acum eu îi sunt o povară. Mamă, nu spune așa. Nimeni nu ți este o povară aici. Și Iuliana te respectă foarte mult. Nu, fiule, ea nu mă iubește. Iuliana a pus masa și, fără să vrea, a ascultat conversația dintre Alexei și mama lui. Să spun că i-a fost neplăcut, nu ar fi fost suficient. Iuliana tremura de indignare. Soacra spunea lucruri urâte despre ea, fără să se simtă deloc jenată că Iuliana aude totul. Iar Alexei, el părea că se apără, dar cumva slab, se temea de mama lui ca de o vază de cristal. Iar aceasta profita de asta și își învârtea fiul pe degete. Iuliana a decis că seara, când Irina Stanislavovna va merge la culcare, va vorbi cu soțul, îi va spune că în curând vor deveni părinți. Speră foarte mult că această veste va schimba cumva viața ei în această casă în bine. Poate, aflând că va deveni bunică, Irina Stanislavovna va înceta să se mai ia de lucruri mărunte și să spună lucruri urâte. La urma urmei, Iulianei în această stare nu îi va fi permis să se streseze. Și Alexei, probabil, va vorbi cu mama lui și o va ruga să fie mai rezervată în manifestarea emoțiilor negative față de Iuliana. Cine a decurs mai mult sau mai puțin liniștit? Irina Stanislavovna a mâncat hrișca, a băut ceai și, fără să-i spună nurorii un cuvânt de mulțumire, a părăsit bucătăria. Iuliana, cum s-a întâmplat astăzi că mama a rămas fără prânz cald? A întrebat Alexei pe soție imediat ce au rămas singuri. Am adormit și nu mi-am dat seama cât am dormit, a răspuns Iuliana. Dacă aș fi știut, aș fi pus un ceas deșteptător. Da, data viitoare pune-le sau mai întâi pregătește prânzul și apoi odihnește-te. Știi foarte bine că mama, cu stomacul ei bolnav, trebuie să mănânce la timp și cu mâncare de calitate. Sandwichurile nu sunt deloc potrivite pentru ea. Îmi amintesc, Alexei, voi încerca să nu mai permit astfel de situații. De ce nu ai mâncat nimic? A întrebat soțul, observând că farfuria Iulianei era aproape plină. Ce ai pățit? Nu ești bolnavă? Nu, este altceva. Ce altceva? Voiam să-ți spun înainte de culcare, ca mama ta să nu audă. Ce s-a întâmplat? Și de ce mama mea nu ar trebui să audă asta? S-a îngrijorat bărbatul. Acum, Iuliana s-a ridicat și a închis ușa bucătăriei, apoi s-a întors la locul ei și a continuat. Alexei, astăzi nu mă simt bine. Și am înțeles în ce constă cauza. Nu mă speria. Și nu am de gând să fac asta. Dimpotrivă, vreau să te bucur. Se pare că cineva va deveni în curând tată. Cine? Alexei s-a uitat la soție cu ochii neînțelegători. Iar Iuliana nu putea să-și dea seama dacă glumește sau chiar nu a înțeles nimic. Părea un bărbat adult. Alexei, ce ai? Aștept un copil. Vei deveni tată. Da? Bărbatul s-a pierdut. De ce ai spus că pare? Pentru că nu am fost încă la doctor. Am făcut testul când am observat întârzierea. Testul este pozitiv, iar eu mă simt așa, de aceea nu am poftă de mâncare, mă simt puțin amețită și mă trage la somn. Un copil, a spus Alexei încet, iar pe fața Iulianei nu putea să-și dea seama dacă este bucuros sau nu. Alexei, ai reacționat ciudat, a spus Iuliana, parcă nici nu ești bucuros. Dar tu ai spus singur despre copii înainte de căsătorie. M-ai rugat să renunț la muncă și la studii, ca să mă dedic complet familiei, viitorilor copii și îngrijirii mamei mele, a continuat bărbatul. Da, așa este, a dat din cap Iuliana, deși aceste cuvinte nu îi plăceau. Ei erau căsătoriți de doar 3 luni, iar Iuliana era deja sătulă de grija față de Irina Stanislavovna. Într-un timp atât de scurt, soacra reușise să o enerveze atât de mult pe Iuliana, încât viața ei de familie nu mai părea fericită. Ce fericire poate fi, dacă trăiești în fiecare zi ca pe un butoi de pulbere, gândindu-te la ce ar putea trece prin cap mamei soțului? O viață liniștită îi era acum doar un vis. Iuliana, sunt, desigur, bucuros, a spus soțul după o scurtă reflecție.
Pur și simplu sunt surprins că s-a întâmplat atât de repede. Trebuie să-i spun mamei, să o bucur că va deveni bunică în curând. Sper foarte mult că, aflând despre asta, Irina Stanislavovna își va schimba atitudinea față de mine. Alexei, sunt obosită de observațiile nesfârșite și de nemulțumirea constantă. Mă străduiesc foarte mult să-i fac pe plac mamei tale, dar ea este tot timpul nemulțumită. Iuliana, mama mea are un caracter complicat, știu și eu asta. Dar ți-am spus că ea este cea mai apropiată persoană pentru mine. Tot ce am realizat în viața asta, îi datorez mamei. Am muncit pe 2 fronturi ca eu să fiu îmbrăcat ca toți ceilalți, să obțin o educație, iar acum este rândul meu să-i plătesc datoriile. Și pur și simplu trebuie să fac tot ce pot pentru ca mama să fie liniștită și fericită. Toate acestea le-am auzit deja, nu trebuie să le repeți. Iuliana a simțit o iritare. Nu, voi repeta, a ridicat Alexei tonul. Nu-mi place cum vorbești despre mama mea. Nu cred că se ia de lucruri mărunte. Tu exagerezi totul. Iată, de exemplu, astăzi, pretențiile mamei au fost pe deplin justificate. Ai lăsat-o fără prânz complet, iar aceasta este datoria ta, Iuliana. Nu lucrezi, ai mult timp liber. Și nu te limitezi în nimic, nu îmi cruți banii. Iar în schimb nu cer atât de mult să creezi confort acasă și să ai grijă de mama mea. Iuliana l-a ascultat pe soț și a realizat cu tristețe că sarcina ei nu va schimba mare lucru. Soțul, în loc să o înconjoare cu grijă și atenție, vorbește din nou despre mama lui. Se pare că ea va fi mereu centrul universului pentru el, un fel de divinitate căreia trebuie să-i se închine. Iar toți cei care nu sunt de acord cu asta vor cădea imediat în disgrație. Această situație nu o mulțumea deloc pe Iuliana, dar acum nu avea unde să se ducă. Va avea un copil cu soțul ei, așa că despre divorț nu poate fi vorba. Nu va pri copilul de tată, așa că va trebui să se adapteze și să se înțeleagă cu soacra și să accepte condițiile și principiile soțului. La urma urmei, el a spus înainte de nuntă cât de mult înseamnă mama pentru el și că va locui cu ei. Iuliana ar fi putut refuza atunci, dar a fost de acord, pentru că îl iubea foarte mult pe soț și era dispusă să facă orice pentru el. Și nici nu își imagina atunci că totul se va schimba atât de mult. În acel moment, s-au auzit pași șovăitori. Ușa bucătăriei s-a deschis și a intrat. Mai bine zis, s-a năpustit Irina Stanislavovna. De ce sunteți închiși? Aveți vreo secret de mine? A întrebat ea cu o față nemulțumită. Mamă, bine că ai venit, a zâmbit Alexei. Te rog, așează-te. Avem pentru tine vești excelente de la Iuliana. Ce mai este? A murmurat femeia în vârstă, așezându-se pe scaun. Mamă, vrem să-ți spunem că în curând vei deveni bunică, a spus Alexei. Bunică? A rămas surprinsă Irina Stanislavovna. Ea nu era deloc pregătită pentru astfel de vești. Da, mamă, am aflat doar acum, Iuliana așteaptă un copil. Și de la cine? A întrebat soacra, străpungând-o cu privirea pe nora ei. Iuliana nu-și credea urechilor, cum își permite soacra să pună astfel de întrebări. Desigur, de la fiul dumneavoastră, a răspuns ea. Sunteți căsătoriți de puțin timp, iar tu ești deja însărcinată? Noi și soțul am așteptat aproape 20 de ani, iar tu, nici măcar nu au trecut 6 luni. Iuliana nu înțelegea la ce se referă această comparație complet nepotrivită cu viața ei. Sau soacra credea că ea și Alexei vor avea un copil după 20 de ani. Ce prostie! Alexei, se pare, nu se aștepta nici el la o astfel de reacție din partea mamei sale. O vreme a încercat să-și adune gândurile, iar apoi a spus: Mamă, în curând în casa noastră va răsuna râsul unui copil. Este minunat! Am aproape 36 de ani. Este timpul să devin tată. Și mi-ați întrebat? Buzele Irinei Stanislavovna au început să tremure. Și din ochi au început să-i curgă lacrimi. Vreau să devin bunică. Dar Alexei nu știa ce să-i spună mamei. Mămico, oare nu vrei nepoți? Noi niciodată nu am vorbit despre asta, dar eu cumva nu am avut îndoieri. Poate că vreau, dar nu sunt sigur că acesta va fi nepotul meu. A continuat să plângă o femeie în vârstă. Sunteți încă atât de puțin căsătoriți, iar ea este deja însărcinată. Acum îmi este clar de ce a fost de acord atât de repede să devină soția ta și de ce a încercat în toate felurile să-ți placă. Voia să-i acoperi rușinea. S-a amestecat cu un profesor, cu unul căsătorit. De aceea a luat un loc de muncă la spital și s-a angajat ca infirmieră, pentru a câștiga bani pentru concediul de maternitate. Și apoi ai apărut tu, s-a agățat de tine cu o strângere de moarte. O nesimțită! Vrei să pui povara unui străin pe fiul meu?
Irina Stanislavovna, ai scrie romane cu o imaginație atât de bogată. Neputând să se abțină, a exclamat Iuliana. Apropo, este o idee excelentă. În loc să te iei de mine, începe să scrii o carte. Sunt sigură că vei face un bestseller. Spunând asta, Iuliana a ieșit din bucătărie și-a tras repede blugii și puloverul și, apucând geanta, a ieșit din apartament. Nu mai putea să asculte fluxul de mizerii care ieșeau din gura strâmbă a soacrei. I se părea că dacă ar fi rămas acolo, ar fi avut un atac de sufocare. Se simțea rău. Insuportabil de rău lângă această femeie toxică, care o urăște dintr-un motiv sau altul. Iuliana se plimba pe străzile orașului, nu voia să se întoarcă acasă. Și este oare acesta casa ei? Casa este locul unde te simți confortabil, unde te așteaptă mereu. Înțelegea că după fuga ei, Alexei probabil acum este foarte supărat. Cu siguranță a încercat să o sune, dar Iuliana a uitat să ia telefonul, care a rămas pe încărcător în dormitorul lor. Dintr-o dată, tânăra femeie a simțit că este foarte foame. Astăzi nu a mâncat aproape nimic, nu avea poftă de mâncare, dar acum aceasta s-a trezit cu o forță atât de mare încât părea că ar putea mânca un elefant. Uitându-se în jur, Iuliana a văzut un panou. Întotdeauna produse de patiserie delicioase și proaspete. Bucurându-se că se află lângă o patiserie, Iuliana s-a îndreptat spre ea. La patiserie s-a format o mică coadă. Se pare că produsele de patiserie erau foarte căutate. Iuliana s-a bucurat că în interior sunt mese, ceea ce înseamnă că va putea să se așeze și să mănânce liniștită. 2 plăcinte cu varză și ceai, a spus Iuliana vânzătorului, când a venit rândul ei și a auzit imediat. Iuliana, ești tu? Iuliana s-a întors și l-a văzut pe Anfisa Mihailovna, asistenta șefă de la spitalul unde lucra ca infirmieră. Bună! A salutat-o Iuliana pe Anfisa, care cu vârsta ar fi putut să-i fie mamă. Mă bucur să te văd, a exclamat fosta colegă. Te grăbești? Nu perfect. Acum voi cumpăra plăcinte și vom mai vorbi puțin. Îmi vei povesti despre tine. De când ai plecat de la spital, ai dispărut. Iuliana s-a așezat la o masă și a început cu mare poftă să mănânce plăcinta, care fie era într-adevăr foarte gustoasă, fie Iuliana era atât de flămândă. Și după câteva minute, Anfisa s-a alăturat ei. Ei, povestește, a spus femeia. Cum îți merge viața de familie? Ești fericită? Ah, dacă ai ști cât de mult îți invidia Verca Semenova când te-ai hotărât să te căsătorești cu Alexei. Ai prins un bărbat ca acesta. Un vis. Și nu doar Verca, tot personalul nostru necăsătorit te invidia. Probabil, o lună întreagă doar despre voi s-a vorbit. Bărbatul, poate, este un vis, a suspinat Iuliana. Dar mama lui, ce nu este în regulă cu Irina Stanislavovna? S-a mirat Anfisa. O femeie plăcută. Și voi, cât îmi amintesc, vă înțelegeați bine. Așa am crezut și eu, Anfisa Mihailovna, dar de îndată ce am devenit soția lui Alexei, totul s-a schimbat, a răspuns Iuliana și a povestit pe scurt fostei colegă despre faptele oribile ale soacrei. Ce ciudat, a crezut cu greu Anfisa, cine s-ar fi gândit. Așa că Verca Semenova invidiază degeaba. Viața mea cu siguranță nu poate fi numită fericită. Trăiesc ca pe un butoi cu pulbere, fără să știu ce va mai face mama lui Alexei. Ascultă, dar Alexei ce face? Nu te apără? El își adoră mama, se îngrijorează pentru ea. La noi acasă este pur și simplu un cult al Irinei Stanislavovna, a zâmbit Iuliana. Ce ciudat! Astăzi nu am rezistat și am fugit de acasă, pentru că soacra a declarat că eu am făcut un copil pe care l-aștept. Deci ești însărcinată? A exclamat Anfisa. Felicitări! Iuliana, asta e grozav. Nu e chiar atât de grozav, având în vedere ce atmosferă este acasă, a suspinat Iuliana. Ascultă, Iuliana, copilul este minunat și nu-mi pasă ce crede soacra. Alexei te crede. Sper că da, dar mama are o influență atât de mare asupra lui. Iuliana, nu mai acorda atenție acestei bătrâne gremze. Știi, acum cred că voi spune ceva nu foarte frumos. Și totuși, Irina Stanislavovna are deja o vârstă. Are o mulțime de boli, iar cu acest caracter toxic se va duce mai repede în mormânt. Nu va trăi până la 100 de ani. Așa că mai ai puțin răbdare, veți rămâne cu soțul tău singuri. Mai exact, deja 3, și totul va fi bine. Știți, Anfisa Mihailovna, sunt sigură că și când nu va mai fi, tot va fi cu noi. Cum așa? Ca un fantomă, nu? Poate, a suspinat Iuliana, terminând ceaiul. Ei bine, Iuliana, m-am bucurat să te văd, a spus Anfisa,
ridicându-se de la masă. Dar trebuie să plec. Familia mă așteaptă. Am intrat să cumpăr plăcinte. Aici mereu sunt produse de patiserie delicioase, iar eu nu am timp să gătesc. Lucrez aproape pe 2 posturi. Nu am un soț bogat. Când Iuliana a ieșit din patiserie, deja începea să se întunece și nu-i mai rămânea decât să se întoarcă în apartamentul soțului. Nu era nevoie să încingă și mai mult atmosfera, deci putea foarte bine să meargă la părinți sau la bunică, să le povestească totul și să nu se mai întoarcă niciodată acolo unde se simțea inconfortabil și unde era rănită. Probabil că ar fi făcut așa, dacă nu ar fi fost copilul. Cât de complicat este totul, se gândea Iuliana, îndreptându-se spre casă, și de ce nu are noroc? Prima iubire s-a dovedit a fi nefericită. Stepan a trădat-o, a renunțat cu o ușurință atât de mare la dragostea lor, încât părea că nu a existat nicio dragoste din partea lui. Și apoi a apărut Alexei, un bărbat realizat, încrezător în sine, cu care, credea Iuliana, va fi fericită. Va trăi ca în spatele unui zid de piatră. Dar nu a fost așa. Acest bărbat puternic și de succes, părea, depinde atât de mult de părerile mamei sale, încât devine clar că familia pentru el nu va fi niciodată pe primul loc. Acest loc va aparține întotdeauna Irinei Stanislavovna. În sfârșit a exclamat Alexei când Iuliana a intrat în apartament. Nu-mi găsiam locul. Ai plecat fără telefon. Ce vrei? Să mă faci să înnebunesc, Iuliana? Ce sunt aceste prostii copilărești? I-ai vorbit urât mamei mele și ai fugit. Mama, de altfel, s-a simțit rău, i-a crescut tensiunea. Am chemat vecina, ea este medicul nostru de familie, i-a făcut mamei o injecție și acum doarme. Iuliana a simțit că nu-i pasă deloc că soacrei s-a făcut rău. Cel mai puțin dorea să discute acum despre sănătatea Irinei Stanislavovna. Iuliana se simțea mortal de obosită și epuizată. Nu avea nici măcar puterea să-i răspundă soțului. În bucătărie a lăsat totul. Vasele nespălate după cină stăteau acolo. Între timp, Alexei continua să o certe pe soție. Nu ai putut să le pui în mașina de spălat? În sfârșit, Iuliana a găsit puterea. Înțelegea că va trebui să discute oricum. De ce? Păi, îți spun că mamei i s-a făcut rău, nu mi-era timp de vase. Nu vrei să-mi explici nimic? Nu înțelegi? Nu ai auzit cum te-a jignit mama ta? A spus că eu am făcut acest copil. Cum ar fi trebuit să reacționez? Să înghit totul în tăcere? Să suport? Nu crezi că mama ta a depășit toate limitele astăzi? Iuliana, vorbești despre mama mea. Nu îndrăzni să vorbești despre ea în acest ton. Deci, ei este permis totul, iar eu trebuie să tac? Spune-mi, crezi și tu că copilul nu este de la tine? Nu am spus asta. Dar nici nu mă așteptam să rămâi însărcinată atât de repede. Care este termenul tău? Am spus că nu am fost la doctor. Mâine mă voi programa pentru o consultație. Dar cred că este în jur de 4 săptămâni. Atunci totul este în regulă, este foarte posibil să fie copilul meu, a spus Alexei. Oricum, în zilele noastre nu este o problemă să verifici asta. Iulianei îi se părea tot mai mult că se află într-o casă de nebuni. Un soț care nu-i crede, mama lui, care se răzbună pe ea cu tot mai multă cruzime. Cum să duci o sarcină și să trăiești în astfel de condiții? Dacă nu mă crezi, acum îmi voi face bagajele, voi chema un taxi și voi pleca la părinți, a spus Iuliana. Înțelegând că soția nu glumește, Alexei s-a îmbâlânzit. Iuliana, a spus el, îmi pare rău, poate că nu am dreptate. Desigur, cred că este copilul meu, dar după naștere vom face totuși un test ADN, ca mama să nu aibă îndoieri. Nu te supăra pe ea și încearcă să înțelegi. Ei, într-adevăr, îi este greu să-și imagineze că o femeie poate rămâne însărcinată atât de repede și ușor, pentru că părinții mei nu au reușit să aibă copii timp de aproape 20 de ani. Ei nu mai sperau când am apărut eu. Mama mereu vorbea despre cât de dorit și suferit am fost. Înțelegi? Sincer, nu, a răspuns Iuliana. Nu înțeleg de ce trebuie să dovedim ceva Irinei Stanislavovna? Și cum să trăim mai departe? Cum pot să comunic cu ea, și mai ales să am grijă de ea, dacă spune și gândește despre mine astfel de lucruri groaznice? Și tu o protejezi mereu și nu te gândești cum mă simt eu în această situație. Iuliana, draga mea, dar este mama mea, a spus Alexei, luând-o de mână. Este o persoană în vârstă și foarte bolnavă. Orice emoție poate afecta negativ sănătatea ei. Fii mai tolerantă. Promit că voi vorbi cu mama. Dar și pe tine mă bazez foarte mult. Suntem o familie, un întreg, nu-i așa? Probabil, a suspinat Iuliana.
Nu simțea că ea și Alexei sunt un întreg. El era mai degrabă un întreg cu mama lui. Încă foarte legat de ea prin cordonul umbilical. Te rog, curăță vasele murdare, a spus soțul. Pentru că, dacă mama se trezește și merge în bucătărie să bea apă, se va agita. Va vedea mizeria. Nu vreau să-i crească din nou tensiunea. Iuliana nu a vrut să pună farfuriile și cănile în mașina de spălat. A decis să le spele repede și să se culce. În minte îi rula conversația de astăzi cu Anfisa Mihailovna, care a spus că toată lumea îi invidiază pe Iuliana. Acum Anfisa va informa inevitabil toate colegii că fosta infirmieră Ustina nu s-a căsătorit atât de bine. Nu a tras un bilet atât de fericit. Dar Iulianei îi era indiferent să creadă ce vor. Vor vorbi și se vor liniști, dar ea trebuie să trăiască cu toate acestea și din asta îi devenea foarte trist în suflet. Dimineața, după ce l-a dus pe soț la muncă, Iuliana a sunat la registratura policlinicii pentru a se programa la doctor. Pentru astăzi există un loc liber la 9:30 dimineața, a spus registratorul. Vei veni? Iuliana s-a uitat la ceas și, estimând că are timp, a spus că va veni. Când se încălța în hol, soacra a ieșit din dormitor. Unde te duci? A întrebat ea nemulțumită. Mi-ai pregătit micul dejun. Merg la doctor. Irina Stanislavovna. Te rog să mănânci singură ceva. În frigider sunt brânză de vaci și smântână. Iar la prânz voi găti ce-mi spui. Spunând asta, Iuliana a ieșit din apartament, fără să aștepte răspunsul soacrei. Înțelegea că nu va auzi nimic bun despre ea. Și nu voia să asculte o nouă porție de mizerii. Nu a reușit să se întoarcă din policlinică, că soacra s-a năpustit asupra ei. Sper că ai fost la doctor pentru a scăpa de copil? A întrebat ea. Ce spui? Irina Stanislavovna a rămas perplexă. Nu vreau să naști. A început brusc să plângă soacra. Dacă vei naște un copil lui Alexei, el te va iubi mai mult decât pe mine. Iar pe mine mă veți trimite într-un azil de bătrâni pentru a transforma camera mea în cameră de copii. Nu naște acum, Iuliana, te rog, scăpă de această sarcină. Eu sunt deja bătrână, voi muri, atunci naște cât vrei. Ești foarte tânără, mai ai timp. Nu naște acum, lasă-mă să-mi trăiesc viața în liniște. Nu mă lipsi de dragostea fiului meu. Irina Stanislavovna, ce spui? Iuliana era șocată. Alexei te iubește și nu te va părăsi niciodată. Îmi propui să-mi omor copilul? Este continuarea fiului tău. Nu voi face asta niciodată. Te rog. A isterizat soacra. Scapă de acest copil. Te voi plăti. Îți voi da toate bijuteriile mele de aur. Am multe. Alexei mi le-a dăruit. Doar scapă-te. Spunând asta, Irina Stanislavovna a încercat să se pună în genunchi în fața nurorii. Dar Iuliana a oprit această încercare. Cu greu a reușit să o calmeze pe soacră și să o conducă în cameră. Irina Stanislavovna, ia asta, a spus Iuliana, întinzându-i femeii un calmant dintr-un pahar cu apă. Alexei nu va permite niciodată să ajungi într-un azil de bătrâni. Nici nu te gândi la asta. Și nașterea copilului nu va schimba nimic. Vei rămâne pentru fiul tău o persoană foarte apropiată. Seara, Iuliana a decis să-i povestească soțului despre isteria provocată de Irina Stanislavovna. Sperase că Alexei va vorbi cu mama lui și o va convinge că nașterea copilului nu îi va schimba în niciun fel atitudinea față de ea. Dar reacția lui Alexei la cuvintele ei a fost o surpriză totală pentru Iuliana. Nu-mi vine să cred că mama ar putea să-ți spună astfel de lucruri groaznice, a spus el, ascultând-o pe Iuliana. Să-ți propună să scapi de copil? Poate că ai inventat asta intenționat? Alexei, ce spui? Cum aș putea să inventez așa ceva? Și de ce? Se știe de ce. Ca să mă cert cu mama. Poate că tu visezi ca mama să ajungă într-un azil de bătrâni? Nu, a strigat Iuliana. Și mi-e foarte rușine că nu mă crezi. Pur și simplu o cunosc bine pe mama mea. Nu ar fi putut să-ți propună ceea ce spui. Nu voi vorbi cu ea despre asta. Mama va începe să se îngrijoreze și îi va fi rău. În plus, nu vreau să încing și mai mult atmosfera din casă. Și tu, Iuliana, de acum înainte nu mai minți. Dar eu nu mint. Iuliana nu știa cum să ajungă la soțul ei și să-l convingă că spune adevărul. Tânăra femeie se simțea foarte tristă și rănită. Alexei nu doar că nu s-a apărat, dar a și acuzat-o de minciună. Iuliana a decis că atunci când soacra va aduce din nou vorba despre întreruperea sarcinii, va înregistra cuvintele ei pe un dictafon. Bine că telefonul are această funcție și atunci Alexei va înțelege că nu o cunoaște bine pe mama lui. Dar în ziua următoare,
Irina Stanislavovna nu a mai adus astfel de discuții. Și, în general, a fost neobișnuit de prietenoasă cu Nora, chiar i-a mulțumit pentru micul dejun și prânz, ceea ce a surprins-o pe Iuliana. Se pare că ție și mamei ți-a reușit în sfârșit să găsiți un limbaj comun, i-a spus Alexei Iulianei, observând buna dispoziție a mamei sale. Da, astăzi Irina Stanislavovna nu a spus nimic rău despre mine, a răspuns Iuliana. Cred că mama se pregătește pentru rolul de bunică. Nașterea copilului vă va apropia cu siguranță. Dar Iuliana nu credea foarte mult în bunele intenții ale mamei și soțului. Totul părea ciudat. A făcut o isterie atât de mare Irina Stanislavovna, implorând și cerând să întrerupă sarcina. Și acum se comportă ca și cum nu ar fi fost nimic. Oamenii nu se schimbă atât de repede, mai ales la o vârstă atât de înaintată. A trecut o săptămână. Soacra era la fel de prietenoasă cu Iuliana. Și Iuliana începea să creadă că așa va fi mereu. Odată, Irina Stanislavovna i-a cerut nurorii un favor. Iuliana, nu te-ar deranja să mergi la farmacie? Mi s-au terminat picăturile pentru ochi. Desigur, voi merge, a răspuns Iuliana. Mulțumesc, draga mea. Apropo, cum te simți? Nu te simți rău? Îmi amintesc că atunci când l-am așteptat pe Alexei, mă chinuia toxicoza. Uneori se mai întâmplă, dar suportabil, a răspuns Iuliana. Uite, soacra se interesează de sănătatea ei. Oare chiar s-a împăcat cu gândul că va avea un nepot sau o nepoată? Era greu de crezut, dar minuni se întâmplă uneori. Iuliana a ieșit din apartament și deja începea să coboare pe scări, când soacra a strigat-o. Iuliana, nu ți-am dat rețeta. Aceste picături se pot lua doar cu rețetă. Stai, mă voi cobor eu la tine. Irina Stanislavovna s-a apropiat de Iuliana și, dintr-o dată, s-a prăbușit pe ea cu tot corpul ei greu. Din această cauză, Iuliana nu s-a putut menține pe picioare, a căzut și a început să se rostogolească pe scări. Oh, Iuliana! A strigat soacra, ținându-se de balustradă. Mi s-a învârtit capul atât de brusc. Îmi pare rău. Cum ești? Te-ai lovit tare. În acel moment s-au auzit pași și imediat a apărut vecina Irinei Stanislavovna, Emma Borisovna. Doamne! A strigat femeia, văzând-o pe Iuliana întinsă pe podea. Ce s-a întâmplat? Iuliana a călcat strâmb și a căzut. A început să explice Irina Stanislavovna. Vecina a ajutat-o pe Iuliana să se ridice și a condus-o până la apartament. Iuliana se simțea groaznic, tot corpul o durea și, în plus, șchiopăta. Trebuie să chemăm ambulanța, a spus Borisovna. Ce neglijentă ești, Iuliana! Ea este însărcinată, probabil că i s-a învârtit capul, a spus soacra, făcându-se că îi pasă de starea nurorii. Însărcinată! A exclamat vecina. Atunci cu atât mai mult trebuie să chemăm ambulanța. Trebuie să ne asigurăm că totul este în regulă cu copilul. Iuliana nu a spus nimic, era foarte speriată și nu înțelegea dacă soacra a împins-o intenționat de pe scări sau a fost un accident. Într-un accident, totuși, Iuliana nu credea prea mult. Ambulanța care a sosit a dus-o pe Iuliana la spital, iar acolo tânăra femeie a început să aibă dureri severe în partea de jos a abdomenului, iar în curând a avut un avort spontan. Nu era clar ce a provocat acest lucru, fie o lovitură, fie un stres puternic pe care l-a trăit Iuliana, dar medicii nu au reușit să păstreze sarcina. Ești încă foarte tânără, i-a spus asistenta Iulianei, vei avea cu siguranță copii. Cum ai putut să fii atât de neglijent? Nu înțeleg cum s-a întâmplat, a răspuns Iuliana plângând. Seara, Alexei a venit la Iuliana. Ei, cum ești, Iuliana? A întrebat el. Ce spun medicii? Sper că încă poți avea copii? Ea a făcut asta, a răspuns Iuliana. Cine a făcut asta? Nu a înțeles Alexei. Mamta. M-a împins intenționat. De aceea a fost atât de drăguță cu mine în ultimele zile, ca să-mi pierd vigilența. După ce am refuzat să întrerup sarcina, a găsit o modalitate de a mă lipsi de copil. Iuliana, trezește-te. Ce spui? Mama acum acasă nu-și găsește locul. Plânge, se îngrijorează pentru tine. A spus că tu ai căzut, ai călcat strâmb și ai căzut. Dar mama se simte vinovată, pentru că ea te-a trimis la farmacie. Abia am reușit să o liniștesc. Ea m-a împins, a repetat Iuliana. Așa, Iuliana, crezi ce spui? Aproape a strigat Alexei. Mama mea, ce, după părerea ta, este un monstru? Cum îndrăznești să vorbești despre ea în aceste termeni? Da, este un monstru, un adevărat monstru, a spus Iuliana.
Și nu vreau să mă întorc în casa ta, nu vreau să fiu o bonă pentru mama ta. Iuliana, sper că acum ești foarte supărată din cauza pierderii copilului și de aceea spui astfel de lucruri groaznice, a răspuns Alexei, deja într-un ton mai calm. Dacă ai vedea cât de mult suferă mama acum, ai înțelege cât de mult îi pasă de tine. Și ce înseamnă că nu vreau să mă întorc în casa ta? Aceasta este și casa ta. Ești soția mea legală. Nu, Alexei, a clătinat din cap Iuliana. Casa este locul unde te simți bine, unde ești iubit. Iar Irina Stanislavovna mă urăște. De ce îi crezi ei și nu-mi crezi mie? Pentru că ea este mama mea, cea mai apropiată persoană pentru mine, nu ar putea niciodată să-mi facă rău. Nu doar mie, ci nimănui. Dar pe tine te cunosc de câteva luni. Și, desigur, îmi cred mama, nu pe tine. Este absolut normal. Alexei, văd că discuția noastră nu decurge bine, a suspinat Iuliana. Nu mă auzi. Am o rugăminte pentru tine. Pleacă acum. Sunt obosită și vreau să dorm. Văd și eu că vorbim în limbi diferite. Iuliana, vrei să cred că mama mea este o persoană rea? Asta nu se va întâmpla niciodată. Alexei, pleacă. Ochii Iulianei s-au umplut din nou de lacrimi. Și știi, poate că este mai bine așa, a spus Alexei, neașteptat. Ce este mai bine? Iuliana nu a înțeles. Că ai pierdut copilul. Nu ești încă pregătită să devii mamă. Ești prea tânără pentru acest rol. Cred că putem trăi câțiva ani fără copii. În plus, copilul te va împiedica să ai grijă de mama mea. Iuliana l-a ascultat pe soțul ei și nu credea că vorbește serios. Îți trebuia o soție sau o bonă gratuită pentru mama ta? A întrebat Iuliana. Desigur, o soție, dar și o femeie care va avea grijă de mama mea. Și nu înțeleg de ce nu ai putut găsi un limbaj comun cu mama mea. Alexei, pleacă, sunt obosită, a strigat Iuliana. Nu mai putea să asculte toate acestea. Bine, odihnește-te, ai stres, înțeleg totul. Vom vorbi mai târziu, a spus Alexei și a lăsat-o pe Iuliana singură. Când a plecat, tânăra femeie a început să plângă. Din cauza ofensei, durerii și dezamăgirii. Nu așa își imagina ea viața de familie. Deloc așa. Acum a înțeles atât de clar că Alexei, se pare, nu a iubit-o niciodată. Și nu o va iubi. În viața lui există doar o singură femeie iubită. Mama lui. Și nu ai ce face cu asta. Irina Stanislavovna era în extaz. A reușit să obțină ceea ce dorea. Nurorile și-au pierdut copilul. Femeii în vârstă i-a fost greu să se comporte frumos cu Iuliana, dar aceasta era singura soluție. Trebuia să-i convingă atât pe Alexei, cât și pe Iuliana, că nu îi dorește rău nurorii. Ei, cum e Iuliana? A întrebat Irina Stanislavovna, imediat ce fiul s-a întors acasă. Ce spun doctorii? Cred că în curând o vor externa pe Iuliana, dar, desigur, este foarte deprimată din cauza pierderii copilului. Oh, cum să nu? A suspinat Irina Stanislavovna, făcându-se că plânge. O astfel de nenorocire. Eu, Alexei, sunt de asemenea foarte supărată. M-am obișnuit cu gândul că voi deveni bunică. Și cu Iuliana ne-am înțeles bine în ultima vreme. Cum a putut fi atât de neglijentă? Mamă, dar Iuliana a căzut singură, nu? A întrebat Alexei. Fiule, ce vrei să spui? Crezi că eu sunt de vină? Buzele femeii în vârstă s-au cutremurat de lacrimile care se apropiau. Mamă, nu trebuie, nu plânge, s-a agitat Alexei în jurul mamei. Desigur, tu nu ești de vină. Nu te supăra, te cred. A spus ea ceva despre mine, nu? Nu, mamă, nu a spus nimic. Nu te îngrijora, am spus o prostie, iartă-mă. Mâine voi lua câteva zile de concediu de la muncă, voi avea grijă de tine, cât timp Iuliana este la spital. Da? Ce bine! S-a bucurat Irina Stanislavovna, îmbrățișându-și fiul. Alexei, cât de mult te iubesc! Și eu te iubesc foarte mult, mamă. Ești cea mai apropiată persoană pentru mine și voi fi mereu alături de tine. După pierderea copilului, Iuliana se afla într-o stare foarte deprimată. Și când mama și bunica ei au venit la spital, Iuliana a început să plângă și le-a spus totul. Până în acel moment, ea preferase să nu-și expună problemele și nu le-a spus celor dragi că viața la casa soțului ei nu era ușoară. Dintr-un motiv oarecare, îi era rușine și incomod să recunoască faptul că Alexei, de care toată lumea era încântată, considerându-le un dar al sorții, era de fapt atât de dependent de opinia mamei sale, încât între el și Iuliana nu exista aproape deloc înțelegere.
iar ea însă și, de fapt, se afla într-o cușcă de aur. Da, trăiește pe tot ce este gata, nu lucrează, soțul o întreține complet, dar pentru asta trebuie să suporte în fiecare zi umilințe și critici nesfârșite din partea soacrei. Și o astfel de viață este puțin probabil să fie numită fericită. Iuliana, cum ai putut? A strigat Svelana Sergivna, bunica Iulianei. De ce ai tăcut? Nu știu, a răspuns Iuliana. Am sperat că cumva totul se va rezolva de la sine. Mi-a fost rușine, nu voiam să fiu considerată o ratată. Voi ați fost atât de încântați de Alexei, toată lumea spunea cât de norocoasă sunt. Dar faptul că mama lui va locui cu noi nu mi-a plăcut deloc, a recunoscut Olga Nicolaevna, mama Iulianei. Deși Irina Stanislavovna mi s-a părut o femeie destul de rezonabilă și plăcută la prima întâlnire, am simțit că ceva nu este în regulă. Dar nu aveam de gând să mă amestec, nu era treaba mea să decid unde și cu cine să locuiască mama ginerele meu. Am crezut că ne vom înțelege, a spus Iuliana. Ne-am înțeles bine înainte de nunta noastră cu Alexei. Apoi Irina Stanislavovna s-a dezlănțuit. Este o hienă Stanislavovna, nu Irina, a strigat emoționată Svelana Sergivna. O nenorocită pur și simplu. Deci spui că te-a împins intenționat? A făcut-o să pară că a fost un accident, dar sunt sigură că totul a fost planificat, iar în ultimele zile a fost foarte amabilă. M-am gândit că și-a schimbat atitudinea față de mine, că s-a îndulcit. Astfel de oameni nu se schimbă, a suspinat Olga Nicolaevna. Nu am cuvinte. Ce persoană oribilă! I-ai spus lui Alexei despre asta? Desigur. Dar el din nou nu m-a crezut. Pentru el mama este sfântă, iar eu sunt o mincinoasă fără rușine. Te-ai grăbit să te căsătorești, draga mea, a spus bunica. M-am întrebat de ce Iuliana vrea să se căsătorească la 20 de ani. M-am îndrăgostit de Alexei. A fost atât de atent. Și după romanul meu nereușit cu Stepan, eram sigură că voi fi fericită cu Alexei. Un bărbat adult, încrezător în sine, bine ancorat. Așa mi s-a părut. Și toată lumea spunea că nu este un bărbat, ci un vis. Ar fi fost o mare prostie din partea mea să-l pierd. Da, un vis, a spus Olga Nicolaevna. Dacă un bărbat la vârsta lui este atât de dependent de opinia mamei sale, este puțin probabil să fie considerat bine ancorat. El este încă legat de ea prin cordonul umbilical. Pentru ceea ce a făcut această hienă Stanislavovna, ar trebui să o dăm în judecată, a observat Svelana Sergivna. Dar va fi greu să dovedim ceva. Nu avem martori. Doar vecina, dar a apărut deja când am căzut. Și nu vreau să mai am de-a face cu ei. Acum, când am pierdut copilul, nu mai am nimic care să mă lege de Alexei. Ai decis să te desparți? A întrebat mama. Da, sunt obosită să trăiesc așa și nu vreau să mai fiu o bonă gratuită pentru soacra mea. Să-l angajeze pe Alexei pe cineva, măcar acea persoană va primi bani pentru toate capriciile ei. Sau să-și caute o nouă soție. Poate că Irina Stanislavovna se va înțelege cu altcineva. Eu nu mai pot. Pot să mă întorc acasă din spital. Mamă? Desigur, draga mea, despre ce vorbești? A spus mama, îmbrățișând-o pe Iuliana. Fata mea, ai tăcut degeaba. Trebuia să ne spui totul de mult. Suntem oameni apropiați. Când Alexei a aflat că Iuliana nu se va întoarce la el, s-a mirat la început, apoi s-a supărat, iar apoi a realizat că nu vrea să o piardă pe Iuliana. Ca soție, ea îl mulțumea pe deplin. Tânără, frumoasă, dar în același timp o gospodină bună și destul de ascultătoare. Și pentru mama lui, o bonă excelentă. Nu putea să nu recunoască asta, în ciuda tuturor criticilor și plângerilor Irinei Stanislavovna. Așa era caracterul mamei lui adorate. Chiar și pe menajera sa, Șuroca, o chinuia cu nemulțumirea și cârcotelile ei nesfârșite. Alexei, știind asta, îi plătea în secret lui Șura, pentru a nu fugi. Și când a apărut Iuliana, el, observându-i munca la spital, a realizat că aceasta era femeia pe care ar dori să o facă soția sa. O iubea oare Alexei pe Iuliana? E greu de spus, nu tuturor oamenilor le este dat să experimenteze acest sentiment. Poate că o iubea, într-un fel al lui, cum știa, dar mai degrabă ea era pur și simplu convenabilă pentru el. Și acum nu voia să renunțe la această conveniență. Înțelegând că Iuliana este hotărâtă, Alexei a început să o curteze în toate felurile, promițând că acum totul va fi diferit. Și va vorbi cu mama lui, și el însuși va fi un soț exemplu. Vrei să mergem undeva? Amintește-ți cât de bine ne-a fost împreună la Paris, la Veneția. Unde ai vrea să zbori de data aceasta? Nicăieri, a răspuns Iuliana.
Ai uitat ce crize de nervi făcea Irina Stanislavovna în timpul călătoriei noastre anterioare? Tu nu poți să o lași din nou. Dar voi încerca să vorbesc cu ea, voi angaja din nou o asistentă. A început să promită Alexei, dar Iuliana nu mai avea încredere în el. Înțelegea că, de îndată ce va păși în casa lui, totul va începe din nou. Și Iuliana nu avea de gând să se întoarcă în acest coșmar. În ziua externării ei din spital, părinții au venit să o ia. Alexei a venit și el. A ieșit din mașină cu un buchet uriaș și a spus că își dorește foarte mult ca Iuliana să meargă cu el. Mama a și copt o plăcintă pentru tine, a spus el, iar eu am pregătit o masă festivă. Nu avem ce să sărbătorim, a răspuns Iuliana și s-a așezat în mașina tatălui ei. Bărbatului nu-i rămânea decât să-și recunoască înfrângerea. Se pare că Iuliana l-a pierdut pentru totdeauna. I-a înmânat buchetul primei femei care i-a ieșit în cale, care nu a înțeles de ce a primit brusc o astfel de fericire, și s-a dus spre mașina lui. Era foarte supărat. Acum va trebui din nou să caute o menajeră, iar Irinei Stanislavovna va trebui să-i facă pe plac. Șuroca, cel mai probabil, și-a găsit de mult un loc de muncă. Și cu greu va dori să se întoarcă acolo unde nu a fost tratată prea bine. Numai dacă îi se va oferi o plată foarte decentă, dar asta din nou înseamnă cheltuieri suplimentare. S-a așezat în mașină, iar Alexei a lovit volanul cu pumnul, supărat. Cum era totul atât de simplu și convenabil când Iuliana locuia cu ei. Acum va trebui să rezolve o mulțime de probleme. A fost convins până în ultima clipă că Iuliana își va schimba decizia, se va tot văzându-le pe soț cu buchetul. A petrecut toată ziua în bucătărie, a gătit singur cotlete și salatele preferate ale Iulianei. A plătit vecinei, cerându-i să coacă o plăcintă, pentru a prezenta această capodoperă culinară ca fiind opera mamei sale. Ea refuza categoric să mai gătească, deși cândva o făcea foarte bine. A făcut atât de multe pentru a o aduce înapoi pe Iuliana, dar totul a fost în zadar. Ce-și închipuie această fată, fostă asistentă fără educație, și tot ce îi se cerea era să fie puțin mai tolerantă cu Irina Stanislavovna, o persoană în vârstă și bolnavă. Nu-i dai o altă șansă? A întrebat tatăl lui Iuliana, imediat ce s-au îndepărtat de spital. Nu, tată, vreau să uit cât mai repede acest coșmar. Nici măcar nu vreau să mă duc după lucrurile mele. Cum îmi imaginez fața strâmbă a soacrei, sătulă de capriciile ei. Putem merge împreună după lucruri, oricum ai nevoie de ajutor, a propus tatăl. Bine, tată, mulțumesc, dar mai târziu. Astăzi vreau să ajung acasă cât mai repede, a răspuns Iuliana. Și să simt din nou cât de bine este să fii acasă, alături de oameni dragi, care îți sunt mereu bineveniți, care îți cred și nu trebuie să le dovedești nimic. Ești singur? A întrebat mama lui Alexei, imediat ce a pășit în casă. După cum vezi, a răspuns bărbatul. Ea s-a decis totuși să se despartă de mine și a plecat la părinți. Și ce îi lipsea, s-a strâmbat femeia în vârstă, ca brânza în unt, iar acum va trebui din nou să scoată rațele și să curețe toaletele spitalului. Să meargă unde vrea. Alexei, dar cum voi face acum? Nu pot să fiu singură, am nevoie de ajutor, iar tu lucrezi mult. Începând de mâine, mă voi apuca de căutarea unei menajere, a promis fiul și a plecat în camera lui, lăsând-o pe mamă singură. Au trecut 3 luni. Iuliana s-a despărțit de soț și era foarte fericită că totul a rămas în trecut. Alexei nu a mai făcut încercării de a o aduce înapoi, ceea ce Iuliana a fost de asemenea fericită. Cum decurgea viața fostului ei soț și a mamei sale în vârstă, Iuliana nu știa. Dar într-o zi a întâlnit pe stradă pe Anfisa Mihailovna, care i-a spus că Irina Stanislavovna este din nou la spital și că nu se simte prea bine. Poate că m-am grăbit cu divorțul? A întrebat Anfisa. Se pare că bătrânei nu-i mai rămâne mult. Nu, nu regret nimic, a răspuns Iuliana cu încredere. Eu și Alexei nu suntem o pereche, chiar dacă nu va fi mama lui lângă noi. Problema nu este nici măcar la ea, ci în faptul că soțul meu nu mă aude și nu mă crede. Bine, este viața ta. Apropo, Vera Semaionova, de fapt, îl curtează pe Alexei. Era pe cale să explodeze de fericire când a aflat că el este din nou liber. Anfisa Mihailovna, el nu mai este al meu de mult și nu-mi pasă cine încearcă să-i câștige afecțiunea. Nu vreau să știu nimic despre asta. Am înțeles. Dar tu cum ești? Nu vrei să te întorci la noi la spital? Nu, deocamdată m-am angajat la un magazin de flori lângă casă, iar acolo se va vedea. Îți doresc mult succes, a spus Anfisa Mihailovna și, după ce s-a despărțit de Iuliana, a plecat la treburile ei. Odată, în magazinul unde lucra Iuliana, a intrat colega ei Natalia, strigând. Iuliana, îți imaginezi,
Pe stradă unui om este rău, oamenii s-au adunat și nu știu ce să facă, dar cineva a sunat la ambulanță, sper să ajungă la timp. Auziți, Iuliana, fără să einte, a alergat afară. Până la urmă, avea aproape 2 ani de studii la institutul medical și avea experiență de lucru în spital. Poate că va putea ajuta cu ceva? S-a dovedit că unui bărbat în vârstă i s-a făcut brusc rău. Avea o inimă bolnavă, iar Iuliana a ajuns la timp. A reușit să nu se panicheze și să-și amintească tot ce a învățat la institut și ce a văzut ea însăși, observând munca medicilor în spital. Datorită acțiunilor Iulianei, bărbatul a reușit să aștepte sosirea ambulanței. Altfel, cel mai probabil, nu ar fi supraviețuit până în acel moment. Iuliana, ce fată minunată ești! S-a entuziasmat Natalia, care a văzut totul cu ochii ei. Trebuie să continui studiile la medicină. Poate, a răspuns Iuliana, gândindu-se la visul ei din copilărie. Apoi, la câteva zile după întâmplare, în magazinul de flori a venit un tânăr. Caut o fată care a salvat viața tatălui meu nu de mult. Lucrătorii ambulanței au spus că lucrează aici, iar pe badge-ul ei era scris numele Iuliana. Ești tu? Da, eu sunt. Iuliana a zâmbit puțin confuză. Dar cum se simte tatăl tău acum? Mult mai bine. I s-a făcut o operație, se recuperează. Mă bucur foarte mult. Mă numesc Andrei. Am venit să vă mulțumesc. Spune-mi, ce pot face pentru tine? Ce vorbești, Andrei? Nu am nevoie de nimic. Am studiat pentru medic și sunt foarte fericită că cunoștințele mele modeste mi-au fost de folos. Acestea sunt cunoștințe neprețuite, deoarece au salvat viața unei persoane, a zâmbit Andrei. Iuliana, pot să te invit la cină? Să fie aceasta recunoștința mea. Și te rog, recomandă-mi cel mai frumos buchet, după gustul tău. Și pentru cine este? Pentru mama? Pentru Nora? Pentru o fată foarte bună? Atunci ia acest buchet. O compoziție florală foarte delicată, cu siguranță îi va plăcea cunoscutei tale. Tânărul a plătit pentru flori și imediat i le-a întins lui Iuliana. Acestea sunt pentru tine. Tu ești această fată minunată. Așadar, ești de acord să ieși la cină cu mine? La ce oră să vin să te iau? Iuliana a fost atât de surprinsă încât nu a știut imediat ce să-i răspundă lui Andrei. Natalia a venit în ajutor. Desigur, este de acord, a exclamat fata. Noi lucrăm până la 9. Dar sunt gata să o las pe Iuliana mai devreme. Veniți pe la 7. Da? A întrebat Andrei pe Iuliana. Da, a răspuns ea. Au trecut câțiva ani. Iuliana și Andrei au format o familie fericită, în care crește un băiețel pe nume Iliușa. Iuliana s-a întors la institutul medical și l-a absolvit. Când cuplul a avut un fiu, tânăra mamă nu a fost nevoită să ia un concediu academic. Grija pentru copil, în timp ce Iuliana mergea la cursuri, a preluat-o bunica ei, Svelana Sergivna. Niciun concediu academic. A strigat ea imediat. Ai întrerupt deja odată studiile. E suficient. Ne descurcăm, iar tu trebuie neapărat să devii medic. Este visul tău. Și visul s-a împlinit. Și nu unul. Iuliana nu doar că a devenit un medic excelent, ci și o soție și o mamă fericită. Iar tot ce a fost înainte a fost o experiență care ne este tuturor necesară pentru ceva. Poate pentru a aprecia ceea ce avem.